De bunăvoie și neținit de nimeni, căsătorie pe Tătăceana Rodeanu Mariana Daniela. Da! Rodeanu Mariana Daniela. De bunăvoie și neținită de nimeni și căsătorie pe Tătăceanu Dumitru Alexandru Petru. Da! Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek.